Nu poți? A? Nu poți? Uite, nu. A, uite, na Florin, ia Spacardin. O partidă scurtă, câteva ore. Duminică am venit seara și luni dimineața la ora 5 plecăm acasă. Ce mai răi? Fug, ia uite. Pe locul numărul 13. Auzi, întâi să-i dai și tu mai în spate. Ține cu boierul. Câte bucăți aveți? 2, 3, 4, 7. 7 și un caras. La ce ați pescuit? A? La ce ați pescuit? Ranar. Da, cu ce n-ați dat? Cerealier. Și Și wafters-uri galbene. stați la o poză? Nu mai stau și la poze. Nu mai stați la poză? Deci la poze. Este foarte frig. Hai să mergem, că trebuie să mergem și la muncă. L-ați luat pe cel mai mic? Ăsta e cel mai mare. Aia, acum mai contează. Aprindeți un pic lumina? Ați rămas și fără baterie la lanternă, nu vă spărați. Este cam friguleț. Hai, mă duc.